Dragii noștri prieteni, bună seara! Bine v-am găsit la o emisiune pe care în această seară împreună cu bunul prieten și marele om și doctor Adrian Cranta o să abordăm această medicină sacră, această știință sacră care știm cu toții că ea cuprinde o gamă enormă, o gamă foarte largă de practici pentru vindecarea noastră și aceste credințe și ritualuri și substanțe sacre și practici sacre, foarte multe comunități încă din lume destul de izolate le fac. Astăzi noi în lumea asta mare și frumoasă unde să lășluim în Occident, din păcate nu mai avem foarte des acces la ele, dar Adrian știu sigur prin foarte multe călătorii din Orientul îndepărtat s-a specializat să ne aducă nouă această semnificație esențială, spirituală și culturală pe care astăzi o să o punem ca medicină sacră pentru domniile voastre. Adrian a fost, este un om devotat oamenilor, un om care își asumă fiecare cuvânt pe care îl spune, iar aceștia, din ceea ce am întâlnit pe suprafața acestei planete, sunt puțini. Din acest motiv, Adrian este un invitat pe care tot timpul îl aplaud și cu inima și cu palmele, pentru că știu și am dovezi de la foarte mulți oameni care îl cunosc și l-au cunoscut, că este orientat să se dezvolte, să crească, să se ducă către acel drum al îndumnezeirii, al desăvârșirii și al mântuirii. Și pe noi ne servește cu această medicină, cu această știință sacră a lumii orientale, care o introduce în lumea occidentală printr-o manieră complet nouă și pe care astăzi o să o punem în toate formele și facultățile ei pentru cei care sunt curioși, care au întrebări, care într-adevăr vor și ei să practice mai departe această parte sacră a vindecării umane. Așadar, Adrian, bună seara! Ne cerem scuze de deranj, de întârziere, de fapt că v-am deranjat cu întârzierea noastră, dar acum o să avem aproximativ o oră pe care o să o punem pentru voi și dacă aveți întrebări, o să le punem lui Adrian în direct aici pe YouTube. Adrian, bună seara! Bună seara, Alex, bună seara tuturor. Mă bucur că ne revedem. E adevărat, a trecut ceva timp, dar acest timp a fost cu mult folos. Adică a trecut cu folos. Pentru că, de fapt, ăsta este scopul nostru în viață. Noi primim cea mai mare bogăție din partea Universului, anume timp. Iar timpul trebuie să-l transformăm. Și aici ar fi ceea ce prietenii noștri au cerut, și anume au cerut să vorbim despre autoeducație, despre binecuvântare și să învățăm să fim binecuvântați. Dacă noi vorbim despre autoeducație, noi vorbim despre a găsi ritmul corect, intensitatea și interesul corect, a dezvolta curiozitatea pentru a înțelege, nu a memora, a înțelege cu toate simțurile și, bineînțeles, a parcurge acele cicluri de învățare. Pe de altă parte, noi trebuie să înțelegem că ființa noastră interioară simte cel mai bine unde ar trebui să pedalăm, unde ar trebui să alocăm timp, energie, spațiu pentru a construi acea piesă de puzzle care ne lipsește în acest tablou al vieții, acest tablou al înțelegerii. Deci, când oamenii merg la școală, oamenii primesc niște repere. Dar dacă oamenii nu fac nimic în plus decât ceea ce e la școală, atunci este ce în ce mai mult care anume cel afiliat la pactul tăților, capacități practice prin care omul poate să se desfășoare, acea inteligență vie, acele abilități care îl fac să descopere noi modalități de a face un lucru, noi modalități de înțelegere, noi modalități de evoluție. Și atunci oamenii deja din ce în ce mai mult încep să renunțe la această. În acest sens,
noi avem nevoie de această autoeducație. În orice domeniu avem nevoie de niște informații, dar avem nevoie de o implicare practică în acele informații. Acele informații trebuie să vină ca un răspuns la căutările noastre. Deci, cumva, noi trebuie să aliniem căutările și, bineînțeles, problema și, bineînțeles, a vedea datele problemei pentru a găsi rezolvarea. Rezolvarea apare întotdeauna în această interacțiune. Când noi vorbim de autoeducație, consider că este cel mai bun mod de dezvoltare. Dacă noi vorbim despre faptul că autoeducația este o binecuvântare, atunci noi înțelegem ceva mult mai înalt, și anume că autoeducația este un proces care nu poate să aibă loc fără conectarea la divinitate. Vă recomand un film extraordinar, un film apărut în 1983, cu viața unui mare maestru, anume Haralampiev, cel care a creat o artă marțială, Sambo. Și anume, viața lui arată cum el pleacă în căutarea acestor cunoașteri prin toată Asia și se întoarce înapoi cu rezultatul căutărilor lui. Filmul se numește Invicibilul și poate fi găsit. Dacă îl căutați, îl veți găsi. Ce interesant, ce spune Anatoli Haralampiev, spune că scopul pentru care noi am venit în această viață este să ne autodescoperim acest izvor de creativitate și să putem să îi dăm cep, să putem să îi dăm drumul în viața noastră și să ieșim din această stare de adormire în care majoritatea dorm. Deci, trebuie să accesăm această cunoaștere internă, să accesăm această putere a creativității, să ieșim din acest somn în care pur și simplu trăim din timp până la următoarea masă dormim. După care începem să ne agităm din nou, gândim un pic, mâncăm și iarăși suntem în adormire până la următoarea masă. Și apoi din nou, și apoi din nou, și vine seara și dormim de-a binele. Vrem aceasta e și de ce ne ascultă peste fiecare din cei ce ne văd. Odată ce noi ne trezim, începem să ne dăm seama de lucrurile esențiale din viața noastră. Deci, revedeți acest film, sau dacă nu, vedeți-l, dacă nu l-ați văzut, Invicibilul, și anume viața lui Anatoli Haralampiev, cel care a creat o artă marțială extraordinară, și anume Sambo. Adrian, această știință sacră noi o cunoaștem astăzi ca fiind o capacitate de a ne regla și dispoziția fizică și dispoziția emoțională, cât și cea spirituală, cât și cea mentală. Și mulți vindecători tradiționali din lumea întreagă, ei cred că această boală vine doar într-o lipsă de armonie energetică și nu prea se uită la partea fizică, nu prea se uită la partea structural-celulară pe care noi o avem, încât să ne restabilim atât partea fizică cât și partea spirituală. Cum putem noi să folosim autoeducația, ce să căutăm pe lângă acest minunat film Invincibilul, ce altceva să mai punem în slujba noastră ca autoeducație, poate alte cărți, poate alte practici, poate taoismul sau qigongul sau tai chi-ul sau alte practici, artele marțiale, ce ne sugerezi să punem în fiecare zi câte 10 minute, câte jumătate de oră în rutină ca să reușim să ne apropiem de autoeducația care poate să fie o binecuvântare a lui Dumnezeu asupra noastră. Dacă noi vorbim de partea spirituală, de dispoziție, de gânduri, de stări, de disciplină, acestea sunt într-adevăr etape esențiale spre însănătoșire. Dar toate acestea au o aplicabilitate practică. Deci, puteți să faceți tot ce vreți în viață.
puteți să vă drogați, puteți să faceți sex, puteți să vă cumpărați mașini, să mâncați cele mai bune mâncăruri, puteți toate aceste lucruri să le faceți, dar nu atingeți lucrul esențial în viață. Puteți efectiv să jucați bowling, să jucați pe calculator, absolut să stați pe telefon. Toate acestea nu au de-a face cu lucrurile esențiale ale vieții. Există într-adevăr ceva foarte important, anume modelul perfect. Noi când suntem creați, noi suntem în acest bios interior al nostru, noi avem o hartă internă, modelul perfect la nivel fizic, energetic și informațional. Cu cât vibrația scade, devine din ce în ce mai joasă, cu atât noi nu ne mai putem identifica, reflecta, oglindi cu acest model perfect al nostru. Și așa apare boala. Și ceea ce am spus acum explică esența, iar modalitățile prin care această esență se pierde, aceste modalități reflectă cauza spirituală a bolilor. Deci, dimineața este foarte important când ne-am trezit, în acele 15 minute în care ne-am trezit, ne rugăm, mergem, ne facem igiena și apoi venim și este foarte important să practicăm. Putem să întindem această coardă la 30 de minute, la o oră, dar nu mai mult. Pentru că cu cât noi întindem de acest timp, cu atât șansa ca noi să practicăm este mai mică. Și chiar dacă practicăm, șansa ca noi să putem să ridicăm vibrația sus, la o înălțime extraordinară, pentru a putea să ne identificăm cu modelul perfect din noi, este aproape inexistentă. De aceea toți mari maestri spun, este o șansă mare pentru oameni, pentru orice om, cât ar fi de lipsit de toate cele, dimineața este cea mai importantă parte din zi când el poate să facă ceva pentru el. A doua parte este la ora 5-6. 5-6 după amiaza. A treia parte, atenție, a treia parte este între 11 jumate, 12 jumate, între 11 și 1 după amiaza. Pentru nivelele foarte, foarte avansate, adică mari maestri la nivelul 20-30, pentru noi cel mai dezvoltat în Europa abia atinge nivelul 3. Pentru aceea este ceea ce se numește practica de noapte, pentru că ei deja și-au format o mulțime de mecanisme, și-au format tanurile, și-au format corpurile energetice, corpurile de lumină și așa mai departe. Și atunci, da, pentru ei, această a patra cale, al patrulea timp, al patrulea gong, poate să îi ajute extraordinar. Este acea ora lui Shu, ora vieții. Dar aceasta nu e pentru toată lumea. Unul dintr-un milion de practicanți, dacă poate să ajungă la nivelul ăsta. La noi în Occident lucrurile sunt puțin de îndoașele, în sensul că oamenii dimineața abia se cârpesc de somn, abia se șterg la ochi, la prânz nu au timp, seara nici atât, îi apucă amocul pe la 11-12 noaptea, când în momentul în care te așezi în postură sau vrei să faci ceva, este o forță atât de mare, exact ca în groapa Marianelor, ca și cum ai băga o cutie de Coca-Cola în groapa Marianelor. Te-a stors, te-a luat tot. Și lucrul acesta este perfect corect. Și călugării, dacă noi ne gândim la călugării noștri, o să vedem că în primii 10 ani de călugărie,
primii 10 ani. Dimineața este cea mai importantă. Apoi, după amiaza este foarte importantă. Apoi, prânzul este foarte important. Pe 20-30 de ani sunt unii care ajung la miezul nopții, numai că acum miezul nu mai poate fi miez. Pentru că cei care stau în orașe, pentru ei, la ora 11-12 noaptea este cea mai poluată zonă. Pentru că atunci sunt toți liberi, dezlănțuiți. Nu ai ce căuta în zona aia la practică. Trebuie să te reprofilezi cumva și să te duci pe la 3, 4, 5 dimineața. Când toți au adormit, sunt așa cu minței și atunci poți să lucrezi. Deci, repet, gândurile sunt o cale de conectare a noastră cu modelul perfect. Este un mod de a ridica vibrația de la nivelul jos, foarte jos, la un nivel foarte înalt. Și asta înseamnă a ajunge la capacitatea de a te reflecta cu acest model perfect. Deci, foarte important asta. Ca esență, 1 minut dimineața este echivalent cu milioane de minute seara, noaptea, când vreți. Este ca și cu sexul. Când le spun oamenilor, oameni buni, nu faceți sex între 23 și 1 noaptea, că vă distruge și sănătatea, și corpurile spirituale, și mintea. Și se uită la mine așa și atunci e cel mai bine. Așa este. Atunci vei pierde cea mai mare putere. Pentru că un sex în intervalul ăla echivalează cu 50 de sexuri, acte sexuale în celelalte intervale. Fiecare lucru și are timpul lui, iar înțelepciunea este calea prin care noi deosebim zidirea noastră, dărâmarea noastră. Adrian, Da. în lumea în care trăim noi, lucrurile acestea nu se știu și ori nu sunt puse în mainstream, ori nu sunt căutate suficient de bine. Însă pentru că natura are legile ei și e bine să le urmăm, cum am putea sau să ajungem în acea dispoziție în care să tragem mai multă cunoaștere înăuntru, încât această știință sacră să facă parte în practică în viața noastră, nu doar în teorie. Pentru că suntem mulți care cunoaștem partea teoretică în lung și în lat și am auzit foarte multe lucruri, inclusiv de la mari maestri din lume și de la tine acum, și totuși foarte multă practică este așteptată, nu se face la timp. Teoria ai multă, practica ai puțină. Cum putem să trecem în această știință sacră din partea teoretică în partea practică? Sunt foarte mulți oameni care în momentul când m-au auzit spunând lucrurile acestea, în anii 90, adică acum vreo 30 și ceva de ani, au spus, dar nu e adevărat. Și eu am zis, ok. Și după care le-am spus, uite, puteți să măsurați, puteți să faceți măsurători. Eu am spus, cum adică? Noi trebuie să mâncăm dulciuri ca să avem putere în practica spirituală. Și eu am zis, ok, măsoară câmpul electric al tău înainte și după ce ai mâncat. Uită-te la microscop, în câmp întunecat, ce se întâmplă cu sângele înainte și după. A? Cum e? Da, a avut dreptate, dar nu e drept, nu e corect. Ok. Al doilea aspect. Deci, este foarte dificil, adevărat ce spui, este foarte dificil să separi grâul de neghir, să separi falsul de adevăr. Și atunci îi sfătuiesc pe toți. Măsurați-vă, că tot ceea ce măsurați puteți să controlați. Măsurați-vă. Până și surâsul interior. Faceți surâsul interior. Toate aceste practici le găsiți pe canalul meu de YouTube, la pastila de practică. Găsiți acolo cel puțin vreo 10-15 practici. Ele sunt făcute ca să lucrați cu ele. Vă măsurați tensiunea, vă măsurați pulsul, vă măsurați temperatura, pur și simplu, vă analizați starea psihică, starea emoțională, starea fizică, înainte și după. Există
într-adevăr, pentru cei care au aparate de biorezonanță și pot să măsoare. Aparate, de exemplu, aparate bune de biorezonanță sunt aparate care fac evaluare segmentară. Ce înseamnă evaluare segmentară? Că măsoară magistrala de date, adică toate ieșirile nervoase din coloana vertebrală care fac legătura între central și local. Măsoară înainte, îți faci practica, sau mănânci ceea ce tu crezi că îți face bine, și apoi din nou îți faci practica, din nou măsori.
nu a murit de tot. Care au pus umărul ca acel vis să se realizeze. Doar oamenii să înțeleagă că tot ce pot măsura, pot controla. Deci, ăsta e răspunsul meu. Am observat că știința pe care tu o faci poate să servească foarte multor oameni, pentru că toți care au fost la tine mi-au spus că vin cu ceva nou de practicat. Există totuși ceva care tu oferi unora mai mult decât altora, pentru că îi vezi mai pregătiți, mai curioși, mai practicanți. Care e criteriul prin care tu aplici această știință sacră cu oamenii, încât să le oferi unora mai mult și altora mai puțin din modul în care ei înțeleg lucrurile? Ce ar trebui ei să facă când vin la tine, când te cunosc pe tine, când te ascultă pe tine, încât să primească mai mult de la tine? Când am absolvit multe institute în domeniul medicinii integrative, medicinii energoinformaționale, dar când am absolvit Institutul de Medicină Integrativă, Medicină Energoinformațională de Biorezonanță din Dresda, decanul acestui institut avea să spună un lucru extraordinar. Mi-a zis așa: Adrian, dacă vrei să devii un om de referință în viața oamenilor, trebuie să vezi din ce clasă face parte acel om, ca să știi cum să ai de-a face cu el. Anume trebuie să întrebi dacă tu oferi un serviciu, omul respectiv vrea să spună sănătatea la punct sau viața la punct. Tu trebuie să întrebi ce vrei să schimbi în viața ta, ce vrei să oferi. Iar ei vor spune, unii vor spune, eu nu pot și nu vreau să schimb nimic. Dacă e să-mi faci ceva, fă-mi, vindecă-mă și asta e. Oamenii ăștia nu au treabă cu tine. Pentru oamenii ăștia tu nu poți să-i ajuți și nu le poți oferi nimic. Dacă tu vei avea de-a face cu acești oameni și vei încerca să-i ajuți, vei avea multe probleme, pentru că nu vei avea nici măcar o reușită. Pentru că oamenii nu vor să facă nimic, nu vor să schimbe nimic. Ei au nevoie de un om care să-i scarpine pe spate și atât. A doua categorie de oameni sunt oamenii care îți vor spune, da, sunt de acord să schimb stilul de viață, să-mi ordonez somnul, trezirea, culcarea, mesele, mișcarea, studiul, rugăciunea. Sunt de acord cu toate lucrurile astea. Oamenii ăștia merită să îi iei în aceste proiecte ale tale. Ei te vor ajuta să devii mai bun și tu îi vei ajuta să devină mai bun. Despre tine se va vorbi bine, nu vei avea probleme sau reclamații din partea lor. A treia categorie de oameni. A treia categorie de oameni, în momentul în care tu le prezinți situația, ei sunt gata să facă toate schimbările și să facă tot ceea ce tu spui să facă. Aceștia sunt oameni de care tu ai nevoie, pentru că ei vor fi viitorii maestri. Ei vor fi cea mai bună reprezentare a ta. Ei vor fi acele reușite care îți vor crea credibilitate, îți vor crea faimă, calitate. Decanul din Dresda avea o vârstă avansată, dar se ținea bine, arăta ca de 60 de ani, dar el avea cu mult mai mult. Cumva a fost extraordinar. În esență a spus, dacă vei vrea să ai probleme toată viața ta, dacă vei vrea să te lași de ceea ce îndrăgești cel mai mult,
încurcă-te cu oamenii care nu vor să facă nimic, nu vor să schimbe nimic. Dacă vrei să trăiești în pace, în liniște și să ai o dezvoltare bună a ta, creează o legătură bună cu oamenii care vor măcar să schimbe stilul de viață. Acești oameni sunt ok pentru tine. Iar dacă tu vrei să ai timp și spațiu și energie ca să poți să dezvolți, să cercetezi, să descoperi, atrageți oamenii care vor și sunt gata să schimbe totul în viața lor. Hai să Este vorbim puțin, extraordinar. hai să vorbim puțin de partea de. O cuvântare de final în care ni s-au înmânat diplomele extraordinare și nu mă așteptam din partea unui german. Dar în Dresda există o diferență culturală mare față de ceea ce este în sudul Germaniei, față de ceea ce este în sud-vestul Germaniei. Extraordinar. Deci oamenii au o anumită clasă în cunoaștere, în studiu, în relaționare, în a face lucruri. Nu trebuie să confundăm Dresda cu alte zone din Germania. Da. Adrian, vreau să facem puțină lumină în partea de tradiție, de cultură, de ritual sau de invocație, pentru că aceasta este o altă ramură pe care medicina alopată nu ne menționează nimic de ea și foarte multe măsuri alternative de vindecare o pun în valoare. Dar știu că tu ai cercetat-o din multe unghiuri, din multe tradiții orientale și vreau să ne spui cum se poate aduce ca practică invocația, ritualul în cuvântarea prin cuvânt și starea pentru a reechilibra hormonal corpul care este în deficit. Deci ce putem face în direcția asta în care să spunem că nu avem acces la nutriție, nu avem acces la practică, nu avem acces la substanțe, ci avem acces doar la o trăire internă care noi ne rugăm sau ne intrăm în acea stare de rugăciune și apare o stare de vindecare. Ai spus foarte frumos niște elemente care sunt învățate în școlile de magie antică, anume tehnicile de convocare, de invocare, de evocare, de revocare sau tehnicile cele mai periculoase de provocare. Dar când noi vorbim de sănătate, noi vorbim de a seta timpul cel mai potrivit, spațiul cel mai potrivit, starea omului cea mai potrivită. Când vorbim de timp, cel mai potrivit timp este când omul s-a trezit, e plin de energie, nu a mâncat, nu s-a amestecat cu societatea, cu telefoanele, cu grijile, cu problemele. Deci, a seta timpul potrivit este dimineața, spațiul. În fiecare casă există un loc în care poți să schimbi vibrația acelui loc, transformându-l într-un mic altar. Tu ai fost la mine, ai fost și acolo unde lucrez și ai văzut că am un altar acolo în care aprind o lumânare, în care ard un becișor, în care desfășor anumite practici care să ridice și să inunde cu o vibrație înaltă acel spațiu unde muncesc. Un spațiu este un loc căruia îi se setează frecvența, vibrația pentru a se deschide către celelalte două universuri.
Dacă noi privim altarul, masa sau forma pătrată reflectă pământul. Dacă noi privim acel cerc de putere de pe masă, reflectă cerul. Dacă noi privim toate acele instrumente care se află pe altar, reflectă modul în care noi putem deschide acest portal între spațiul în care noi trăim și celelalte spații. Tot ceea ce este într-un altar are o logică și o semnificație tehnică extraordinar de pragmatică. Omul este al treilea element. Starea lui. Ai nevoie ca acel om să aibă corpul relaxat, să aibă energie și să aibă spațiu. Indiferent, oricum ai fi, ai nevoie să practici o disciplină de putere care să transforme mintea ordinară într-o minte extraordinară. Extraordinară. Adică o minte oarecare într-o minte de putere. Ce înseamnă lucrul ăsta? Înseamnă că trebuie să transform gândirea termodinamică, este o gândire rațională. Raționalul exprimă prin toată puterea lui această termodinamică a lumii. Un început, un cuprins și o încheiere. Nu există transformare în lumea raționalului. Când tu începi să setezi mintea, vedeți că aveți practica aceasta precioasă pe canalul meu de YouTube, se numește Mintea Qigong. Acolo aveți toată ghidarea în practică. Practicați-o. Sunt zeci de mii de oameni care practică și au niște rezultate extraordinare. Această practică internă setează mintea, setează spațiul și transformă existența ta din particulă în undă. Adică treci de la o trăire termodinamică, rațională, la o trăire cuantică, intuițională. Toate aceste trei lucruri și practica pe care v-am dat-o prin experimentare zi de zi, în 100 de zile, mă veți înțelege cu mult mai mult decât ceea ce spun eu acum. Pentru că acea practică este un mod în care sufletul vostru se conectează cu sufletul meu și acolo sunt puteri foarte mari care se întâlnesc. Nu mai vorbim de un procesor limitat de lumea fizică. Vorbim de ceva ce există în această lume cuantică. Acum să vorbim un pic despre hormoni. Am avut o conferință la Saladales de curând în care am vorbit despre hormoni. Hormonii, originea lor este colesterolul. Colesteraza este mecanismul prin care noi, având nevoie de grăsimi, producem această colesterază prin care începem să fabricăm de la nivelul gonadelor până la nivelul glandei pineale hormoni. Când îi spunem unui om că trebuie să aibă colesterol mic, atunci e o problemă. Pentru că el nu va mai putea produce o mulțime de agenți alchimici, o mulțime de neurooptimizatori care să desfășoare nivelele avansate ale gândirii. Acest
mecanism de analiză, sinteză, intră în adormire. Cum s-ar spune, acest simț critic, această capacitate internă de a putea separa binele de rău, lumina de întuneric, constructivul de destructiv, se estompează. Cu cât colesterolul scade, cu atât nivelul hormonal scade. Toate aceste mâncăruri light și toate nu aduc mari beneficii. Pentru că invalidează omul la nivelul vieții. Hormonul este mișcătorul vieții. Nu vreau să intru acum în teoria hormonilor sau a neurotransmitătorilor, dar am să spun o experiență din viața mea, una din multele pe care le-am avut. Când noi am fost antrenați în camera întunecată, în tehnologia dark room, mâncam de 6 ori pe zi. Mâncam cele mai concentrate alimente posibile pentru a produce acea ultra-energie de care noi aveam nevoie în acel întuneric absolut. Când noi am fost în China și antrenamentele erau 20 de ore pe zi, dormeai 4 ore. În rest, meditație, mișcare, meditație, mișcare. Meditație nu înseamnă că starea s-a părăsit, abandonat. Nu. Meditația are cu totul alt sens acolo. Partea yang, partea yin, așa mai departe. Deci, acolo, în mănăstire, am fost antrenați, alimentele de putere care ni se dădeau produceau un câmp, o putere de energie atât de mare, ca și cum s-ar fi vrut să însămânțăm 3 planete. Adică Jing-ul, energia Jing creștea atât de puternic, Chiu atât de puternic, Shenul atât de puternic, încât neavând relații sexuale, te grăbeai să faci practică ca să faci ceva cu energia aia, pentru că te ardea. Dar mâncai foarte multe alimente de putere, începând de la grăsime, carne de porc, ouă de 100 de zile din acelea negre și diverse tipuri de ginseng, diverse tipuri de cordyceps, diverse tipuri de plante care când le luai, efectiv bubuiai, de frică practicai. Deci iată ce înseamnă să ai o cale corectă, adică o metodologie corectă, o mașină corectă, în care să bagi un combustibil corect, să faci o practică corectă cu toată participarea ta. Acesta este un nivel academic. Acum să ne întoarcem spre posibilitățile noastre. Nu avem aceste posibilități aici în oraș și atunci ideea este atenție la colesterol. Nu lăsați niciodată colesterolul să treacă sub 210, sub 200. Dar atenție la colesterol. Ca medic pot spune că noi avem nevoie de colesterolul bun, avem nevoie de grăsimi bune și nu avem nevoie de colesterolul rău sau grăsimi rele. Este destul de greu să găsești grăsimi bune, pentru că peste tot te lovești cu grăsimile trans, cu hidrogenații, prăjituri, bomboane, clătite, acadele, foietaje, plăcini de făină, peste tot. Am avut un videoclip despre de ce în China, în timpul practicilor, ni se interzicea la nivelul absolut zahărul, deoarece s-a terminat. Ca bărbat, testosteronul se duce la vale de nu te vezi. Cu ce să faci? Ce să faci în practică? Că în practică ai nevoie de acești hormoni.
Ai nevoie de estrogen, ai nevoie de progesteron, ai nevoie de testosteron, ai nevoie în funcție de sexul, de genul de care aparții. Aceasta e linia realității. Noi cumva trebuie să ne adaptăm. De aceea spun că este nevoie de a alege un timp corect când n-apoi să faci prostii. Acesta e dimineața. Este nevoie de a alege un spațiu corect care să nu fie lângă frigider sau lângă televizor. Este nevoie de a te aduce într-o stare cuantică, într-o setare corectă a minții. Și aceasta o aveți pe canalul de YouTube Mintea Qigong. Da. Pentru cine încă nu a dat subscribe la canalul lui Adrian de YouTube, chiar vă invit. Este un canal unde o să găsiți și foarte multe videouri scurte care le puteți practica zilnic, cât și videouri mai lungi pe care le oferă celor care sunt mai practicanți, mai experimentați. Apropo de ceea ce a spus Adrian mai devreme, vreau să aduc din cercetările pe care le-am făcut că foarte multe grăsimi bune, colesterolul când crește cu grăsimi bune, colesterolul bun, cum a spus și Adrian, reface și problemele de vedere. Foarte mulți oameni nu văd bine, încă poartă ochelari, pentru că li se spune din foarte multe medii din mainstream că e nevoie să nu mănânce deloc grăsimi și să nu aibă acces, să arunce uleiurile și toate celelalte grăsimi. Și oamenii le consideră pe toate că ar trebui să le arunce și nu mai consumă decât uleiuri de slabă calitate, cum sunt cele rafinate de palmier sau din comerț de la patiserie. Acelea sunt o bombă de colesterol rău care înfundă în timp și oamenii fac cheaguri de sânge care nu se mai pot după aia să alimenteze țesuturile active și vii ale omului. Așa că oamenii care încep să consume acizi grași din uleiurile bune vor vedea că vor avea și parte de îmbunătățirea vederii. Acum avem, Adrian, o întrebare de la Răzvan, ne întreabă în YouTube cum putem să vindecăm traumele din trecut prin intermediul medicinei spirituale. E o întrebare super binevenită. În primul rând, există un organ care are puterea de a te susține în vindecarea traumelor. Acest organ este ficatul. De aceea Dumnezeu i-a dat sau i-a lăsat lui capacitatea de a se regenera în orice situație. Când vrei să stimulezi ficatul și vrei să duci o muncă de rezolvare a traumelor, ai nevoie să faci rost de un ulei foarte bine punctat. Uleiurile sunt o sursă de putere. Un ulei presat la rece de armurariu. Uleiul de armurariu, dacă îl folosiți în funcție de concentrație, de proveniență, dacă îl folosiți, nu luați pur și simplu o linguriță, două lingurițe de 2 ori, de 3 ori pe zi, ori pur și simplu îl folosiți la o salată. Depinde de scopul vostru. Ei bine, în perioada în care începeți să lucrați partea legată de traume, pur și simplu folosiți acest ulei și vedeți că pe canalul meu de YouTube, la pastila de practică, se află una dintre cele mai puternice practici de dizolvarea traumelor emoționale, și anume surâsul interior. Surâsul interior, practica luminii aurii, sunt 2 practici extraordinare care ajută la dizolvarea acestor traume. Când un om nu poate să rezolve acest lucru cu posibilitățile lui, ceea ce poate să facă este să intre în stare de meditație și să retrăiască acea traumă o dată, de 2 ori, de 3 ori, de 4 ori, până când energia reziduală care a rămas acolo și care menține trauma ca target dispare. Când energia reziduală a dispărut,
Dintr-o dată, trauma nu mai are putere. În tehnologia PC Power există un aparat care folosește o anumită lumină, o anumită frecvență și anumite pulsații ale luminii care au capacitatea de a desenzitiviza omul la acei trigger traumatici sau acele traume care i-au încorsetat și nu le dau drum. Pentru asta, ca să lucreze cu acea tehnologie, au nevoie să înțeleagă cum să ridice tonusul vagal. Este esențial să înțelegem că o traumă nu se poate lipi, nu poate să existe, să coexiste dacă ridici tonusul vagal. În general, oamenii care au tonusul vagal scăzut sunt oameni care sunt ușor de traumatizați sau chiar se traumatizează singuri. Dar odată ce încep practica de ridicare a tonusului vagal, tehnologia Black Box, adică tehnologia PC Vortex, dintr-o dată, împreună cu această tehnologie de desensitivizare, ai scăpat de traume care sunt în primele zile ale tale, în momentul când te-ai născut. Poate uneori a fost nevoie de un forceps care să te extragă. Alte traume sunt în momentul când ai venit prin cezariană și nu ai primit acea miru ungeră a nașterii naturale. Traduc asta, ca să nu se interpreteze altfel. La imunologie noi învățam când eram la medicină că în momentul când are loc nașterea și copilul s-a înscris în această cursă, apare travaliu și s-a răsucit cu capul în jos și s-a înscris în cursa de preieșire. Vaginul secretă un iaurt cu o încărcătură extraordinară de probiotice și o încărcătură extraordinară de agenți vii de fixarea informației și închiderea informației, adică completarea informației, completarea ciclului informațional. Când copilul se naște, acest iaurt îl unge de la cap până spre picioare și produce ceea ce se numește imprimare imunologică, în care sistemul imunologic al copilului învață că această ungere, această substanță este prietena lui și orice prieten al acestei substanțe care susține viața în această substanță este prietenul sau prietena lui. În vest, când se fac cezariene, se fac rar, adică unul dintre 100 din cei ce fac aici la noi poate să facă cezariană. Dar când se face cezariană, se adună acest iaurt vaginal și doctorul unge mănușile acelea cu acest iaurt și unge copilul și imprimă corect amprenta imunologică, zestrea, baza informațională imunologică a noastră. Este ca un fel de mini Cantacuzino. La Institutul Cantacuzino se păstrează matricele informaționale, genetice, biologice ale poporului român. Este o moștenire strategică, este importantă pentru noi și este important să avem acces la acele remedii care ne pun în ordine. Au vorbit alții mult despre treaba asta, nu e nevoie să vorbesc eu. Deci, este nevoie de a face absolut totul ca să poți să te regăsești și să poți să începi să lucrezi cu tine. Voi avea în
15 noiembrie o conferință live la Sala Dales despre epigenetică și modelarea paternurilor ADN. Cum să inactivezi gene care sunt negative și cum să activezi gene care sunt pozitive, dar dorm în fiecare dintre cei adormiți. Da, va fi o întâlnire extraordinară pe data de 15 noiembrie la ora 7 seara. E bine să vă procurați bilete din timp și să ne revedem acolo. Următoarea întrebare. Vreau să te întreb, știu că multă lume tot face aceste ritualuri sau ceremonii mai mult care implică arderea unor ierburi uscate sau cântece tradiționale, cântece din zona unde s-au născut. De asemenea, mai fac în Orient și ofrandele sau oferirea de daruri prin fructe sau prin haine, daruri spirituale strămoșilor, spiritelor. Alții fac tobe, alții fac dansuri. Deci sunt foarte multe tradiții care arată că medicina Toate spirituală. sunt bune. Toate sunt bune. Acum trebuie să înțelegem că trebuie să găsim calea cea mai potrivită. Există o bază în această poveste și anume tehnicile de curățare. Este o tehnică de curățare dată pe canalul meu de YouTube și parcurgând acea tehnică, efectiv curățați straturile fizice și straturile aurice ale ființei voastre și ridicați foarte puternic vibrația. Dacă folosiți diverse ierburi, Palo Santo, salcie albă, tămâie, smirnă, santal, toate sunt bune, dar rețineți, e nevoie și de participarea omului. Ele sunt bune, ajută, dar și omul trebuie să se implice în această poveste. Așa că sfatul meu aici ar fi să faceți rost de Palo Santo, puteți să faceți rost de ulei esențial de Palo Santo, nu mai știu cine vinde, Young Living, parcă, sau doTERRA, nu mai știu exact, dar trebuie să căutați, că veți găsi sigur. Și puneți în difuzor și când ați pus în difuzor, începeți să practicați tehnica de curățare de pe canalul meu de YouTube. Veți vedea diferența, o diferență enormă între cum vă simțeați la început, cum vă simțiți după. Nu e ceva lung, e ceva care poate fi făcut dimineața, înainte de a pleca la servici, înainte de a pleca la un examen, la o întâlnire importantă, la o întâlnire de afaceri. Dar veți merge cu putere și veți merge cu Dumnezeu în suflet. Aud mereu o poveste, oamenii vin și apreciază ceea ce fac pentru comunitate, pentru că fiecare trebuie să facem ceva pentru comunitatea în care trăim. La un moment dat, ei mă întreabă dacă știi atât de multe lucruri despre practicile acestea ezoterice, de ce totuși respecti atât de mult și apreciezi atât de mult creștinismul? Este o întrebare foarte serioasă. Și eu întreb, dar de ce întrebați? Zice, noi nu apreciem creștinismul, noi nu ne declarăm creștini, noi suntem agnostici sau suntem ce vrem noi. Aveți câte zeci de ani de practică aveți? Ce nivel spiritual aveți? Păi de ce? Ca să poți să schimbi, să poți să te deconectezi de la egregorul la care tu ai fost conectat prin botez când erai mic, trebuie o putere enormă. Dacă tu te-ai deconectat și nu ai o alternativă la care să te conectezi, atunci vei avea probleme mari. Haide, domnule, chiar așa? Da. Pentru că am fost foarte interesat de lucrurile astea. Am călătorit
în multe țări și în multe institute care au studiat istoria și practica religiilor. Au aparatură prin care pot să filmeze live ce se întâmplă în momentul unei slujbe, în momentul unei rugăciuni, în momentul unei facere de cruce, în momentul unui botez, în momentul unei căsătorii între mire și mireasă, în momentul în care un om intră în adormire, a murit, toate aceste slujbe, ei au verificat, au măsurat. Există un om de știință, Constantin Korotkov, șeful Institutului din Sankt Petersburg de măsurarea substanței noeșice, acea substanță despre care Eugen Makovski, marele profesor Drăgănescu, este un oameni extraordinar despre care profesorul Dulcan vorbește atât de frumos, pentru că ei au fost primii care au atras atenția că această parte care nu se vede este o parte predominantă, adică în proporție de 96% din existența noastră, din ceea ce noi suntem. De aceea spun că faceți aceste practici de curățare. Iar în acel film de care v-am vorbit, Invizibilul, veți vedea că călătoriile prin zona Asiei îl duc pe acest om, pe acest personaj principal, în sate în care oamenii se conectau cu puterea divină și apoi se binecuvântau și binecuvântau pe ceilalți de 10, 15, 20, 30 de ori, 50 de ori pe zi. Și în felul acesta ei țineau o vibrație foarte sus. Nu ajungeau să disprețuiască aceste lucruri. Fantastic. Adrian, ai fost pentru noi în această seară o comoară și ne-ai dezvăluit lucruri care ne pot ajuta efectiv să ne apropiem de la teorie la practică și să nu mai stăm prea mult pe gânduri când vine vorba de sănătate, pentru că e mai ușoară prevenirea decât vindecarea când apare o problemă fizică sau spirituală. Dragi prieteni, în continuare vă invit să dați subscribe la canalul lui Adrian de pe YouTube, unde să găsiți lucruri foarte, foarte utile și foarte simple de practicat. Adrian este o comoară pentru România și vă invit să-i susțineți, așa cu mâna pe inimă, munca pe care el o face, pentru că știu că se străduiește să țină cont, să-și ajute aproapele ca pe el însuși și să ne fie un exemplu cum ar trebui și noi să ajungem să o facem când vom avea cel puțin vârsta lui și mult mai sus. Adrian, îți mulțumim mult pentru timpul tău, pentru resursele tale, pentru energia ta și mai departe să știi că ne vedem aproape, ne vedem chiar peste 2 săptămâni din nou într-un subiect foarte, foarte nou pe care încă lumea ne nu l-a vom vedea. dezvăluit. Sigur ne vom vedea. Și probabil că voi avea o emisiune care lansează un nou program la care lucrez de mult timp, anume o emisiune despre 50 plus. Societatea ne-a creionat toate etapele de dezvoltare ale noastre până la 50 de ani. Ne naștem, învățăm până la 50 de ani. Ne naștem, învățăm, ne căsătorim, facem copii, cresc mari, muncim, și dăm mai departe copiilor, și pe urmă, după 50 de ani, ce facem? Tragem pe dreapta. Nu. Noi trebuie să învățăm că, într-adevăr, este important să facem toate aceste lucruri pentru noi, pentru familie, pentru societate, dar, după 50, este important să ne concentrăm pe scopurile pentru care noi am venit la viață. Ei bine, despre aceasta voi discuta într-una din emisiunile viitoare. Probabil că o să fie în intervalul acesta până în 2 săptămâni, dar este un program la care lucrez de foarte mult timp, pentru că consider că oamenii după 50 de ani au tot ce trebuie ca să se dedice lor, sănătății lor din punct de vedere fizic, energetic, informațional, spiritual, să-și atingă obiectivele pentru care ei au venit cu adevărat. Celelalte
sunt doar bilete de intrare la acest nou program care urmează după 50 de ani. Acum, pentru că ai punctat acest subiect, vreau să spun la oameni că o să facem peste 2 săptămâni cu Adrian o emisiune despre acest subiect care știu că interesează pe mulți oameni, dar puțini îl discută din cauza intimităților. Este un subiect despre sexualitatea de după 40-45 de ani pe care foarte mulți oameni au nevoie să-l readucă înăuntru ca energie sacră, pentru că prin ea, după cum bine știm, putem să atingem stări de devoțiune spirituală printre cele mai înalte. Așadar, o să avem o emisiune cu Adrian despre acest subiect și dacă aveți întrebări din timp, notați-le pentru că o să le luăm acolo. Adrian, îți mulțumesc pentru această seară. Dragi prieteni, mulțumim pentru întrebări. Au fost multe întrebări, dar am răspuns doar la cele care au fost pertinente pentru o plajă mai mare de oameni. O să le mai răspundem și după acest live în comentarii. Dacă mai sunt comentarii, dați sub acest video că o să mai răspundem acolo și un subscribe la Adrian Cranta pe canal pentru că sunt lucruri fenomenal de utile acolo. Mulțumim, dragi prieteni. Adrian, îți mulțumim pentru tot ceea ce faci și voie bună și noapte bună. Doamne ajută! Doamne ajută!